Salutare toată lumea, eu sunt Kevin și vom veni în un episod de Survival Games. Suntem aici pe serverul de Lifeboat și o să încercăm să câștigăm. Ok. Am luat chestii. Am omorât pe tipul ăla. Și că n-am mai vorbit, am uitat. Și da, hai să omorâm oameni. Avem armură destul de bună. What? Hacker. V-ați văzut? Știm, bă, tu ești prost. Bă, credeam și eu că câștig un team-ul ăsta, fucking team, care au uite! Da-te! Oh my god! Oh my god! Ați văzut ce am făcut? Am rupt, băieți! Wow! Super! Deci super! I-am rupt, băieți! Două! Bum! Am văzut cască de cei, uite. Pac, ok. Hai să vedem, poate câștigăm meciul. Dacă mai avem un băț? Nu, avem, orice. Nu avem nimica, nu avem nimica, nu avem nimica, nimica. Ok, sper să găsesc. Uite. Nu niciun chest bun. Yay, yupi, woo. Super. Duper. Bă, frate, dar nu văd pe mine, vreau bătaie. Bătaie, frate, ca la carte. Uite, cască. Cască. Ia zi. Și trebuie să luăm mâncare și pantaloni de iron și suntem full iron cu sabie de piatră. Și dacă luăm și încă un diamond. Dar am văzut un diamond în spawn. Ați văzut și mi l-a luat ăla. Bă, frate. Dacă dădeam cu o secundă înainte, îți vine fly, nu pasă. Dădeam cu o secundă, câți mai suntem? Patru. Ce mă arată doar pe mine? Nu înțeleg. Poate mai sunt 4 și nu-i văd eu. Sau nu știu exact. Mai să ne vedem de meciul nostru. Și de invincibilitatea care nu o să fie. Pentru că cred că o să mor.
Nu știu de ce presimt asta. Ia zi. Cap de fiare. Au! Mam, câte chesturi, frate, câte chesturi să marmura asta, ca să nu se facă unul mai bun. Mai bun. Bă. Ce? Ei, iubi. Și sper că vă place dacă apreciați pentru faza aia de bătut timp. Dar ați văzut că eu eram în spatele ei și ea dădea în față și dădea mine. Deci erau hackeri, aveau și speed. Nu înțeleg, pe serverul ăsta nu poți să dai report. De ce? Era bine dacă putea, hai. Deci mai suntem... Da. Suntem 4 și începe de atunci în 2 minute. Și da, o să fie cam... Dacă suntem 3, mai zic, dacă suntem 2, super. Ok. Ok, hai să vedem. Episodul ăsta o să fie primul episod din Minecraft Survival Games pe, ori o să fie Minecraft Survival Games Fails. În primul episod am zis că o să pun și failuri. Nu știu dacă am postat episodul. Am zis că o să postez și failurile din seria de Minecraft Survival Games, dar am făcut o serie de Fails. Și înțelegeți voi de ce, da, o să fie parșnaie. De ce? Păi, am văzut un nume. Cred că trebuie să văd și voi. Și da, o să-i mulțumesc lui Gaming cu Mairis pentru că a filmat cu mine. Și da, îi mulțumesc. Bă, ce? N-am voie? N-am voie? Ok, uite, chest. Nu. Ce vrei, mă, tu de la viață, mă? Hai, mă. Am câștigat meciul. Sper să vă placă. Am câștigat meci de Survival Games. Și da, vedeți că avem armură noi pentru că suntem șmecheri. De ce am făcut aia? M-am eu lag. Pot să dau în ăștia? Ok, vreau să arunc bine. What? Ok. Și cam atât cu episodul ăsta. Dacă vă plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Kevin și am câștigat primul meci. Pa! Și sper să vă abonați și să dați un like pentru că am bătut timp. Și am bătut... Deci am făcut 6 kill-uri. Teamul ăla de 2. Nu. De fapt 4 kill-uri. Teamul ăla de 2.
și ăia doi din Deathmatch. Da, pa, pa!